E normal că ciò, ma non hai avuto ma non ha più Michael's bigger. Bă, să aveți grijă, să nu se lovească. Hey, you're taping us. Hey! What? You're taping. I'm not taping. Let me see this one. You want to see the phone? Yeah. Okay. Turn around. Like this? Let me see it. Let me see it. Do you see something there? No? You don't see nothing there, huh? Let me see. He's taping. He's taping. He's taping. He's taping. Up, up. You're taping, yes. Okay, you guys, be carefully. Hey guys, watch up the kid. Taping? Uite, pe nevastă mea cum își bagă degetele în gură. Pe Renato cum balotează. Pana mea mai e aici la... Să nu se mai încerc, că îți îmbezi cap când te uiți când te uiți la ea. Am conservat-o. Bagă ceapă, mai vezi? Bine că a rămas ceapa, adică. Așa? Oh my Data god. care mă ocup Cine a fost ăla? Copilul. Da, Alex. dar nu, adică de-aia că am tot așa. Pe Mihăiță? Vorbește Paula cu el. Da, dar nu Dați de mâncare. Băi, nu dați de mâncare, bă. Dacă trebuie... Pe viață nu-mi nimeni e cat. Nu vrea să... Hey, Știi care știe să dai milk la copil, mă? Don't look at me. hey, he wants to put, he wants anything that he sees to put in his mouth. Don't let him, okay? Nu, biberon. Oba. Ok, care vrea să dea lapte? Tu dai. Ok, hai. Tu trebuie să practici. Duce și puneți mâncare acolo. Trebuie să practici. Dacă ai un surior sau un frate, ce faci după aia? Ok, mâncați hamburger. Hai, Alex, hai, încă un pic. Hai, Alex. Hai, Alex, încă un pic. He wants to eat. He doesn't want to drink. You wanna eat? He doesn't wanna drink? This is food for him. Sure. Yeah. E șopolat acum. De ce e șopolat, Alex? Hă? Mă, voi nu v-ați jucat cu el din aia. Hai mai mâncă un pic și mai mi-l dai mie. Two more bites. Păi, Two more bites. hai mă. I don't want it. Two more Hă? E șopolat acum? Hai că, atât că tot mai e șopolat, e? Opa! Vrea să o bagi în gură. Ai mâncat hamburger, mămicuțule? Alex, ai mâncat hamburger? Ha? A fost bun? Mai vrei, mă? Vrei lapte? Eddie, lapte. Lasă-mi el? Jumper bug. E fascinat de telefoane. Eu ce zic? Joc. Take a picture of this.